Părinte, sunt invidioasă, țin minte răul, o sândesc, mă mânii. Invidia, osândirea, mânia, ținerea de minte a răului și toate celelalte pornesc de la mândrie. Mândria este comandamentul general al tuturor patimilor. Așadar, dacă lovești mândria, lovești toate patimile și vine apoi înăuntrul tău smerenia și dragostea. De aceea, cred că este de ajuns să te ocupi, sau mai degrabă, să deschizi front de luptă împotriva mândriei. Să îndrepți toate atacurile înspre cetatea mândriei, care ne desparte de Dumnezeu. Vezi, când dușmanul războiește o țară, cele mai multe forțe le va trimite să lovească capitala. O singură bombă, dacă aruncă în capitală și o distruge, s-a terminat. A distrus întreaga țară. Părinte, cu cine se înrudește cel mândru? Cu ducă-se pe pustii, cu diavolul, cu toate că până și diavolul cedează mai ușor decât cel mândru, căci pe demon îl răpui dacă te smerești, în timp ce pe cel mândru, chiar dacă te smerești și îi ceri iertare, nu poți să-l îndupleci și îți va spune, te prefaci. Cel care are mai multă smerenie are mai mult miez duhovnicesc. Cel mândru nu are miez lăuntric. Este ca și spicul necopt, care stă drept, timp ce spicul copt își pleacă căpșorul. Și pe lângă faptul că este întunecat, este și neliniștit lăuntric, iar în afară este tulburat și gălăgios. Căci atunci când există mândrie, tot ceea ce face omul este ca un balon pe care îl umflă diavolul și pe care îl găurește apoi cu un ac, pocnește și se sparge. Mândria este lucru de necinste, este lucru înfricoșător, de vreme ce și pe îngeri i-a făcut demoni. Ea ne-a adus din rai pe pământ, iar acum încearcă să ne trimită de pe pământ în iad. Eu, părinte, nu-mi dau seama dacă mă mândresc pentru ceva anume. Atunci înseamnă că există înăuntrul tău o mândrie generală. De multe ori, diavolul îți prezintă lucrurile camuflate, iar omul nu prinde de știre atunci când acționează cu mândrie. Dacă însă se supraveghează și se cercetează pe sine, înțelege unde anume a acționat cu mândrie. Se poate să nu-și simtă toată mândria pe care o are, dar puțin își va da seama de ea. Va vedea că simte în lăuntrul său o satisfacție egoistă, o superioritate față de ceilalți. Părinte, dar atunci când cineva nu poate deloc să-și dea seama că are mândrie, ce se întâmplă? Atunci acționează legile duhovnicești. Se mândrește, cade și se smerește. Se mândrește din nou, iarăși cade, iarăși se smerește. Și se continuă această stare în toată viața sa. Mândrie, smerenie, mândrie, smerenie. Această smerenie nu este virtute, ci este rezultatul legilor duhovnicești care acționează. Adică omul se smerește fără să vrea și fără vreun rezultat. Ajunge atunci la o stagnare. Îi se dă doar prilejul să înțeleagă că nu merge bine. Îi spun de pildă unei maici, această icoană ai pictat-o bine. Dacă se va mândri, când va face o altă icoană, va spune, această icoană o voi face mai bună decât cea de dinainte, ca să-mi spună iarăși părintele bravo. Și vezi, pe urmă face o caricatură. Eu o corectez, dar fiindcă spune din nou în sine ei, acum o voi face exact așa cum mi-a spus părintele, ca să-mi spună bravo, va face iarăși o caricatură. E posibil însă ca ea însăși să o considere bună? Cum să nu? Caricatura o poate considera capodoperă și vine apoi bucuroasă să-mi spună, cum vi se pare, părinte, acum? Este bună? Eu îi voi dovedi că este o caricatură și atunci va înțelege. Și dacă nu înțelege, atunci înseamnă că mândria ei a prins coajă și ea va continua să facă aceleași greșeli. Orice îi vei spune, nu o vei scoate dintre ale ei. Părinte, ce să fac atunci când cu mintea îmi dau seama de mândrie, dar inima îmi rămâne împietrită?
De acolo să începi și încet, încet va veni și vindecarea. Medicul pune întâi diagnosticul și după aceea procede la tratament. Părinte, când îmi împlinesc îndatoririle mele duhovnicești, mă ajută mai mult dacă întâmpin puțină greutate. E posibil ca și în acest lucru să existe mândrie? Ei, dacă nu ești atentă, chiar și culcată să stai și să nu faci nimic, iarăși te poți mândri. Trenul deraiază și în stânga și în dreapta. Diavolul ne prinde și dintr-o parte și dintr-alta. Unii mă întreabă, la ce să iau aminte ca să nu cad în mândrie? Este ca și cum ar spune, pe unde sunt în pericol să cad? Pe aici sau pe acolo? Poți să cazi și pe aici și pe acolo, și de pe scară și de pe scaun și de pe scăunel. În fiecare clipă și în fiecare situație este nevoie de atenție, fiindcă mândria se infiltrează peste tot. Se poate ca cineva să nu aibă nimic și să se mândrească? Uneori se poate ca unul ca acesta să aibă mai multă mândrie. Când eram la mănăstirea Stomiu, în Epir, aflasem despre un cioban bătrân că era părăsit cu totul. Nu-și întemeiase familie și umbla de aici colo. În cele din urmă, l-a strâns de pe drumuri un alt cioban și l-a așezat într-o colibă, unde ținea crengile pentru capre. Nu-l lăsa nici să aprindă focul ca să se încălzească, temându-se ca nu cumva să ia foc crengile. Și în coliba aceea rece, avea într-un colț ca așternut 2 scânduri și o saltea. Când am aflat, am mers să-l văd. Când am văzut în ce mizerie stătea, i-am spus unei femei sărace, câți bani vrei ca să-l speli puțin? Nimic, îmi zice ea, să-mi dai numai să pun. Când mă dusesem altădată, l-am găsit mâncând, căci era la amiază. Numai ce a terminat de mâncat, mă privește, întoarce farfuria invers și îmi spune cu satisfacție. Asta înseamnă să ai minte, călugăre. Asta înseamnă să ai minte. Sunt câini și pisici pe aici. Adică a considerat a fi o mare ispravă faptul că a întors farfuria invers ca să nu o lingă câinii și pisicile. De parcă ar fi zburat în cosmos. Iată mândrie. În ce hal se afla și cu toate acestea, ce mândrie avea. Părinte, ce trebuie să facem atunci când ne vin gânduri de mândrie? Așa cum alții râd de noi atunci când ne văd mândrindu-ne, tot astfel și noi să râdem de gândurile de mândrie. Celui smerit îi vin gânduri de mândrie? Îi vin, dar el le ia în râs, fiindcă se cunoaște pe sine. Părinte, am citit undeva că gândul de mândrie trebuie să-l alungăm de îndată, întocmai ca pe gândul cel rușinos. Un gând rușinos îl simți îndată, pe când gândul de mândrie, ca să-ți dai seama de el, este nevoie de multă trezvie. Dacă, de pildă, în timpul rugăciunii, îți trece prin minte un gând necurat, îl vei simți și îl vei alunga imediat. Hai, pleacă de aici, vei spune. Dar dacă în biserică îți vine gândul că citești frumos la psaltire și te mândrești, este nevoie de trezvie ca să-ți dai seama de el și să-l alungi. Părinte, de cele mai multe ori gândul de mândrie o ia înainte și vine într-o clipită. Cum eu pot lua eu înainte ca să aduc gândul smerit? Treaba trebuie făcută mai dinainte. Gătit m-am și nu m-am tulburat, cum spune la Psalmul 118, versetul 60. Fiindcă gândurile de mândrie vin fulgerător. Asta este o mașinație veche a diavolului. Tu acum să-ți iei o mașină nouă, adică să cultivi neîncetat gânduri smerite ca să prinzi viteză. Numai gândurile smerite aduc smerenia și numai cu smerenie fuge mândria. Odată, un părinte predicator mi-a spus că a pregătit o predică frumoasă. A urcat în amvon și vorbea foarte frumos. La un moment dat, însă, i-a venit un gând de mândrie și s-a încurcat.
A izbucnit atunci într-un plâns nervos și a coborât de la amvon rușinat. Apoi nu a mai putut predica multă vreme. Se netrebnicise cu totul. Ascultă, îi spun, din mândrie ai pățit asta. Fiindcă te-ai mândrit, s-a îndepărtat harul lui Dumnezeu. Acum să începi smerit. Când va veni clipa să urci la amvon, să spui: dacă mă încurc, înseamnă că merit să mă fac de rușine. Deci asta mă va ajuta duhovnicește. Și dacă te apucă iarăși plânsul, oamenii vor crede că te-ai emoționat, așa că nu se vor sminti, ci se vor folosi. Nu te teme. Și într-adevăr, a pornit smerit, așteptând să se facă de rușine, și a început iarăși să predice. Părinte, mi-ați spus că am mândrie ascunsă. Care este mândria ascunsă? Este mândria lăuntrică, iar mândria lăuntrică este cu mult mai rea decât mândria exterioară. Ce diferență există între mândria exterioară și cea lăuntrică? Mândria exterioară se vede și se vindecă ușor. Omul care are mândrie exterioară se cunoaște și după hainele pe care le poartă, după felul cum pășește, după cum vorbește, și astfel îi poate face cineva vreo observație care să-i fie de ajutor. În schimb, mândria ascunsă este foarte vicleană și de aceea te vindeci greu de ea. Se ascunde și ceilalți nu o văd. Numai unul experimentat o poate descoperi. De obicei, mândria ascunsă există la oamenii duhovnicești. Aceștia, deși la exterior se poartă smerit, evlavios, în lăuntrul lor ascund mândria de pe lume. Vezi, aghiuță se îmbracă în zdrențe. Părinte, omul care are mândrie ascunsă își dă seama de ea? Da, dacă se supraveghează pe sine. Părinte, îmi spune gândul că acela care are mândrie ascunsă nu simte înăuntrul său odihnă. Nu simte odihnă dumnezeiască și nici nu a cunoscut-o vreodată, ci își odihnește propriul gând. Cu ce mi-e de ajutor să înțeleg că am mândrie ascunsă și să mă lupt să o alung? Dacă, de pildă, te nevoiești duhovnicește și îți spune gândul că faci un lucru deosebit, că ești virtuoasă, etc., cu siguranță există în lăuntru tău mândrie, dar o ascunzi. Părinte, una e patima mândriei și alta egoismul? Mândria, egoismul, slava deșartă, etc., în afară de trufie, care este un grad luciferic, sunt aceeași patimă cu mici diferențe și gradații. Egoismul este copilul răzvrătit al mândriei. Nu se dă bătut, ci insistă. Dar precum copacii care nu se pleacă sunt frânți de vânt în cele din urmă, așa și omul care are egoism, fiindcă nu se pleacă, își sparge în cele din urmă capul. Mare rău este egoismul. Deși nici odihnă n-are cel egoist, el tot insistă. Nu vezi ce a făcut Arie? Când mama lui i-a spus: bine, îți spun atâția că greșești, de ce nu înțelegi? El i-a răspuns: da, știu, dar cum să mă supun lor? Egoismul nu îl lăsa să-și recunoască greșeala. Și nu-i păsa de faptul că atrăsese atâta lume în erezie? Nu-i păsa. Dacă recunosc că greșesc, spunea el, adepții mei mă vor vedea ca pe un nimeni. Și cu cât își dădea seama că greșește, cu atât mai mult se silea să-i convingă că avea dreptate. Înfricoșător lucru este egoismul. Cu ce se deosebește egoistul de cel mândru? Egoistul are voie proprie, încăpățânare, pe când cel mândru poate să nu aibă nici voie proprie, nici încăpățânare. Să-ți dau un exemplu. În biserică vă închinați la icoane într-o anumită ordine. Fiecare își știe rândul. Dacă o soră are egoism și îi ia alta rândul, se va bosunfla și poate nici nu se mai duce să se închine. Nu mă mai duc să mă închin, va zice ea, după ce s-a închinat aia înaintea mea. Pe când, dacă are mândrie,
iarăși se va supăra, dar nu va reacționa așa, ci le va spune poate celorlalte chipurile din politețe. Poftiți, treci și tu. Ce să fac atunci când îmi este rănit egoismul? Când îți este rănit egoismul, să nu-l oblojești, ci lasă-l să moară. Dacă egoismul tău va muri, sufletul tău va învia. Părinte, cum moare egoismul? Trebuie să ne îngropăm propriul eu, să putrezească și să devină gunoi, ca să se dezvolte smerenia și dragostea. Părinte, de ce mă mândresc așa de ușor? Faptul că te mândrești cu ușurință arată că ai o părere înaltă despre tine însăți. Crezi că ești cineva. Nu te poți mândri dacă nu crezi că ești cineva. Crezând deci că ești deosebită, te mândrești apoi pentru orice lucru neînsemnat, întocmai ca hipertensivii care, numai ce se supără puțin, că le și crește tensiunea. Iarăși mi s-a făcut inima de gheață. De ce ajung în această stare? Pentru că lași supapa de la cap deschisă și de aceea mintea ta prinde aer. Îi pun eu un dop, îl înșurubez, dar tu îl arunci. Acum trebuie să punem un dop mare și să-l strângem tare de tot. Știi câte ți-ar fi dat Hristos dacă nu aveai această slăbiciune? Când nu suntem atenți, vine diavolul cu viclenie, ne găurește capul cu sula lui, care este trofia, ne-l umflă ca pe un balon și ne ridică în aer. Părinte, pentru unul care are părere înaltă despre sine, nu este ușor să vadă binele pe care îl are altul. Așa este. Acela care are părere înaltă despre sine rămâne în ceața mândriei și nu are nici sănătate duhovnicească, nici vizibilitate, de aceea nu poate vedea darurile celuilalt. Dar de ce să aibă cineva o părere înaltă despre sine? Cum să vină la el ideile dumnezeiești dacă nu-și va arunca ideea înaltă despre sine? De va lua Hristos șurubelnița și va răsuci puțin șurubul, numai neghiobii vom vorbi. Deci ce părere să mai ai despre tine însăți? Cel care are o părere înaltă despre sine își iese din sine, își iese din minți. Ca să se regăsească pe sine, trebuie să tot coboare, să aterizeze. Altminteri, va rătăci prin nori și va consuma benzina în aer. Părinte, ce înseamnă de n-ar zidi Domnul casa, în zadar s-ar osteni cei ce o zidesc? Aceasta se referă la încrederea în sine a omului. Vezi, și în slujba tunderii în schima mare, întrebat fiind candidatul la călugărie, pe toate acestea le vei răbda? El răspunde, așa, cu ajutorul lui Dumnezeu. Nu spune, da, le voi răbda eu singur. Când omul nu pune pe Dumnezeu înainte în toate, ci spune, voi face lucrul ăsta de unul singur, eu cu puterile mele voi face lucrul ăla, atunci și capul și sparge și nici nu izbutește ceva. Părinte, le supăr mult pe maici. Ele îmi spun să fac una, eu fac alta. Pățești acest lucru din pricina încrederii în sine. Tu crezi că prinzi păsările în zbor, dar de fapt prinzi aer. Ridici mâna și crezi că ai prins o pasăre. Am prins-o, spui, dar mâna ta este goală. Ridici cealaltă mână și zici, am prins-o, dar iarăși ești cu mâna goală. Să te uiți mai întâi dacă mâna ta este plină și abia după aceea să spui, am prins-o. Maicile îmi spun că le este greu cu mine, deoarece insist în părerea mea, însă eu nu-mi dau seama întotdeauna de lucrul acesta. Știi ce se întâmplă cu tine? Când îți formezi o părere despre ceva, nu spui, mi-a venit gândul ăsta, dar nu știu dacă este corect, ci crezi că părerea ta este întotdeauna corectă și insiști asupra ei.
faci ca gospodina aceea căreia i-a cumpărat bărbatul o caracatiță. În grecește caracatiță se numește octopod, cu 8 picioare, ca să o gătească, dar îi lipsea un tentacol. Ai gătit caracatița, octopodul, îi zice bărbatul. Care octopod, zice ea. Poate vrei să zici heptapod. Heptapod înseamnă 7 picioare. Bacă-i octopod, bacă-i heptapod, până la urmă bărbatul s-a enervat din cauza încăpățânării ei și a aruncat-o în fântână. Dar și de acolo ea îi arăta cu degetele. 7, 7, 7. Așadar, să-ți spui gândul, dar să nu insiști. De multe ori însă văd că părerea mea este mai bună decât părerea maicilor cu care lucrez. Din cauza încrederii în sine vezi astfel lucrurile. Să iei bine aminte, căci cel care are multă logică și judecată cu egoism și încredere în sine poate ajunge să nu mai accepte pe nimeni. Și cum mă voi izbăvi de încrederea în sine? Dacă te cunoști pe tine însăți, vei vedea că nu ai nimic al tău și că nimic nu poți face fără ajutorul lui Dumnezeu. Așadar, dacă înțelegi că orice lucru bun pe care îl faci este de la Dumnezeu și că ale tale sunt toate neghiobiile pe care le faci, atunci vei înceta să-ți pui nădejdea în tine însăți și te vei izbăvi de încrederea în sine. Părinte, cel care are mândrie spune totdeauna binele pe care îl face? Și dacă îl spune și dacă nu îl spune, se laudă cu el în ascuns. Iată, a venit cineva să mă vadă zilele acestea. Îmi vorbea mereu despre sine și tot adăuga mereu. Spre slava lui Dumnezeu spun astea. Și tot zicea, spre slava lui Dumnezeu spun astea. I-am spus atunci cu delicatețe. Nu cumva intră puțin aici și slava ta? A, nu, îmi spune el, toate spre slava lui Dumnezeu. În cele din urmă am văzut că nu venise să-mi spună ceva care îl preocupa, ci ca să-mi povestească isprăvile lui cele spre slava lui Dumnezeu. În realitate însă, toate le spunea spre slava proprie. În tot cazul, când omul trămițează binele pe care îl face și se mândrește, îl pierde întotdeauna. Atunci se și obosește fără rost și se și osândește. Unul care trebuia să devină preot s-a dus la o mănăstire retrasă, ca să rămână acolo înainte de hirotonirea sa timp de 40 de zile. Însă, în cea de-a 38-a zi, s-a ivit o nevoie și a trebuit să plece în lume. Apoi a făcut tot posibilul să se întoarcă, ca să rămână în mănăstire încă 2 zile, căci altfel, cum ar fi putut spune că a stat 40 de zile în pustie înainte de hirotonia sa? Vezi? Și Moise a stat 40 de zile pe muntele Sinai înainte de a primi cele 10 porunci. Apoi spunea peste tot: eu, înainte de hirotonia mea, am stat în liniștire 40 de zile. Dar oare în felul acesta vine harul? Mai mult har ar fi primit dacă stătea de mii de ori, câte 20 de zile sau 15 zile sau nicio zi, dar să nu se laude că a stat 40 de zile. Părinte, apostolul Pavel spune, cel ce se laudă, întru Domnul să se laude. Această laudă poate fi din mândrie? Nu, cum să fie din mândrie? Este o laudă de slăvire, o mulțumire către Dumnezeu. Dacă considerăm o mare cinste și o binefacere faptul că bunul Dumnezeu a rânduit să fim creștini, această laudă nu este din mândrie. Să presupunem că cineva consideră o binecuvântare și se bucură că Dumnezeu a rânduit ca el să aibă părinți buni și evlavioși. Aceasta nu înseamnă că se laudă lumește, ci că are recunoștință față de Dumnezeu. Părinte, adesea mă cuprinde o nemulțumire. Ce nemulțumire ai? Iată, spun, de ce nu mi-au apreciat osteneala și s-au purtat așa cu mine? Când cineva face ceva cu smerenie și cu dragoste și nu îi se apreciază acest lucru, se poate să fie cuprins de o nemulțumire. E omenește, desigur, nu pentru că ar fi corect acest lucru,
dar atunci există și unele circumstanțe atenuante. Grav este însă atunci când pretinde recunoașterea, căci acest lucru are în el egoism, atribuirea unui drept, dorință de a plăcea oamenilor. Pe cât poți să umbli smerit. Tot ceea ce faci, să faci cu sârguință, pentru Hristos, iar nu pentru a plăcea oamenilor sau din slavă deșartă, ca să auzi bravo de la oameni. Când omul nu acceptă laudele oamenilor, ci lucrează numai pentru Dumnezeu, atunci este răsplătit de Dumnezeu în această viață cu harul său îmbelșugat, iar în cealaltă cu bunătățile raiului. Se poate ca în sârguință să existe dorința de a plăcea oamenilor? Diavolul, care pe toate vrea să le întineze, poate să fure puțină sârguință prin dorința de a plăcea oamenilor. Adică are omul puțină sârguință, dar dacă nu e atent, intră la mijloc dorința de a plăcea oamenilor, iar apoi orice ar face, face în zadar. Este ca și cum ar scoate apă cu o găleată spartă. Dacă însă înțelege că tot ceea ce face din dorința de a plăcea oamenilor se întinează, nu va mai avea apoi poftă să facă ceva pentru a ieși în evidență. Nu va avea ochi să vadă dacă îl laudă ceilalți, nici urechi să asculte ce spun despre el. Părinte, eu nu pot să-mi dau seama dacă fac ceva din râvnă curată sau din dorința de a plăcea oamenilor. Ceea ce este curat se vede. Când acționezi cu râvnă curată, primești încredințare lăuntrică, adică simți înăuntrul tău odihnă și pace, pe când dorința de a plăcea oamenilor aduce neliniște și tulburare. Părinte, îmi spune gândul că eu cad în ispite deoarece inima mea nu este dăruită în întregime lui Dumnezeu. Da, este furată de dorința de a plăcea oamenilor. Străduiește-te ca în fiecare acțiune osărduitoare ce o faci să nu se furișeze dorința de a plăcea oamenilor, ca să ai răsplată curată, fără ca aghiuță să-ți răpească ceva din ea, dar și mai multă pace lăuntrică. Să cercetezi intențiile cu care acționezi și de îndată ce observi că ești mișcată de dorința de a plăcea oamenilor, îndată să o lovești. Dacă duci această luptă bună, te vei dezintoxica de orice intenție lumească, care are drept centru propriul eu. Atunci toate vor deveni bune și nu vei avea ispite nici din afară, nici dinăuntru, ci vei avea pace sufletească. Părinte, mă mâhnesc, pentru că bat pasul pe loc. Aș vrea ca în fiecare zi să sporesc duhovnicește. Știi ce se întâmplă uneori? Vrem poate să ne izbăvim de patimile noastre și să devenim mai buni. Dar nu ca să fim bine plăcuți lui Dumnezeu, ci ca să plăcem celorlalți. Să presupunem că și tu vrei să devii mai bună, să sporești duhovnicește. Ai cercetat însă de ce vrei acest lucru? Îl vrei pentru a te apropia mai mult de Dumnezeu? Sau pentru a părea mai bună decât celelalte maici? Te grăbești de pildă să mergi la biserică. De ce faci asta? Ca să fii la slujbă de la început, fiindcă așa este corect? Sau pentru ca să ajungi prima și să spună maicile cuvinte bune despre tine? Omul duhovnicesc este interesat să placă lui Dumnezeu, iar nu oamenilor. Dacă aș fi vrut să plac oamenilor, nu aș fi fost rob al lui Hristos, spune Sfântul Apostol Pavel la Galateni, capitolul 1, versetul 10. Părinte, am mereu o teamă de a nu scădea în ochii celorlalți, fără să mă gândesc cum mă vede Dumnezeu. Cum va spori în mine frica de Dumnezeu? Este nevoie de trezvie. În fiecare acțiune a ta, chiar și în cea mai mică mișcare a ta, Dumnezeu să fie centrul. Îndreaptă către Dumnezeu întreaga ta ființă. Dacă îl iubești pe Dumnezeu, mintea ta va căuta continuu cum să-L mulțumească, cum să-i placă Lui, iar nu cum să placă oamenilor.
Aceasta te va ajuta mult să te slobozești din lanțurile grele ale dorinței de a plăcea oamenilor, care îți este o piedică pentru viața mai înaltă. Iar când te vei bucura că ai scăzut în ochii oamenilor, atunci vei fi îndulcită lăuntric de dulcele Iisus. Părinte, am auzit niște laude și... Ei, și ce s-a întâmplat? Ești complet găunoasă, măi copilă. Ce trebuie să ne intereseze pe noi? Cum ne văd ceilalți sau cum ne vede Hristos? Forța motrice pentru noi vor fi ceilalți sau Hristos? Tu ești maică serioasă, nu fi ușoară la minte. Mie de multe ori îmi spun cuvinte de laudă, chiar și oameni serioși, dar mie îmi vine să vomit. Râd în sinea mea și le arunc cât colo. Fă și tu la fel. Lucrurile astea să le arunci imediat. Sunt niște lucruri de nimic. Ce câștigăm dacă ne laudă ceilalți? Ca să ne laude poi mâine demonii? Cel care se bucură când îl laudă oamenii este batjocorit de demoni. Laudele, fie lumești, fie duhovnicești, fie se referă la trup, fie la suflet, vătămă când omul este vătămat, adică atunci când are mândrie sau predispoziție spre mândrie. De aceea, să fim atenți, să nu-l lăudăm cu ușurință pe celălalt, căci se vătămă dacă este cumva slăbit duhovnicește, se poate distruge. Laudele sunt precum drogurile. Să presupunem că un începător între ale predicii, după prima predică, întreabă dacă a fost bună, dacă trebuie să fie atent la ceva anume, ca să nu facă rău lumii. Atunci celălalt, ca să-l încurajeze, îi spune: ai vorbit bine, doar că trebuia să fii atent puțin în punctul cutare. Dar apoi, dacă are puțină predispoziție spre mândrie, poate ajunge să întrebe dacă a fost bună predica, numai și numai ca să audă că a fost bună și să simtă satisfacție. Și se bucură dacă îi spun: a fost foarte bună. Oamenii spun cuvinte frumoase despre mine, se gândește el și se umflă în pene. Dar dacă îi spun: nu a fost bună, se mâhnește. Vedeți cum îl înșeală aghiuță cu o caramelă de laudă? La început întreabă cu gând bun, ca să se corecteze, și apoi întreabă ca să audă laude și să se bucure. Dacă vă bucurați și simțiți satisfacție atunci când vă laudă, dar vă mâhniți și vă posomorâți atunci când vă fac vreo observație sau vă spun că nu ați făcut bine o treabă, să știți că aceasta este o stare lumească. Și mâhnirea este lumească și bucuria este lumească. Unul care are sănătate duhovnicească, chiar dacă îi spui: nu ai făcut bine asta, se bucură, pentru că l-ai ajutat să-și vadă greșeala. Chiar crede că nu a făcut bine acel lucru și de aceea îl luminează Dumnezeu, iar data viitoare îl va face foarte bine. Dar și atunci tot lui Dumnezeu îi atribuie reușita. Ce aș fi făcut eu de unul singur, spune el, aș fi făcut neghiobii dacă nu m-ar fi ajutat Dumnezeu. Adică pe toate le pune corect la locul lor. Părinte, cum am putea să simțim același lucru și când ne laudă și când ne jignesc? Dacă urâți dorința de a vă arăta lumii, atunci veți accepta cu aceeași dispoziție și lauda și jignirea. Părinte, de ce simt înăuntrul meu un gol? Este din pricina slavei deșarte. Când urmărim să creștem în ochii oamenilor, atunci simțim înăuntrul nostru un gol, rodul slavei deșarte. Fiindcă Hristos nu vine într-o inimă goală, ci în inima omului celui nou. Din nefericire, de multe ori oamenii duhovnicești vor virtutea, dar vor și ceva care să le hrănească mândria, adică recunoașterea din partea lumii, întâietate, etc. Și astfel rămân cu un gol în sufletul lor, cu golul slavei deșarte. Nu există plinătatea, întrariparea inimii și cu cât se mărește slava lor cea deșartă, cu atât crește și golul din lăuntrul lor și suferă și mai mult. Părinte, de ce simt greutate în nevoința mea?
nu te nevoiești smerit. Cel care se nevoiește smerit nu întâmpină greutate în nevoința lui. Dar când urmărești un lucru duhovnicesc, hrănit fiind de slavă deșartă, atunci sufletul simte greutate în nevoința sa. Celelalte patimi nu ne împiedică atât de mult în urcușul duhovnicesc dacă cerem cu smerenie mila lui Dumnezeu. Însă când aghiuță ne fură cu slava deșartă, ne leagă la ochi și ne conduce pe cărarea lui cea anevoioasă. Atunci întâmpinăm mari greutăți, fiindcă ne aflăm pe terenul diavolului. Dar viața duhovnicească nu este ca viața lumească. Acolo, de pildă, ca să meargă bine o afacere, trebuie să se facă reclamă, să se împrăștie foi volante, să cauți cumva să ieși în evidență. În viața duhovnicească însă, numai dacă urești dorința cea lumească de a ieși în evidență, de a te arăta, va merge bine lucrarea duhovnicească. Părinte, cum voi alunga gândurile de slavă deșartă? Să te bucuri nu de cele pe care le urmăresc oamenii lumești, ci de cele potrivnice acestora. Numai cu cele potrivnice aspirațiilor lumești te vei putea mișca în spațiul duhovnicesc. Vrei afecțiune? Să te bucuri atunci când nu ți se dă importanță. Cauți tron? Așează-te pe un scăunel. Cauți laude? Iubește defăimarea, ca să simți dragostea lui Iisus celui defăimat. Cauți slavă? Iubește necinstirea, ca să simți slava lui Dumnezeu. Iar când vei simți slava lui Dumnezeu, te vei simți fericit și vei avea în lăuntrul tău cea mai mare bucurie dintre toate bucuriile lumii.